Am ajuns și eu, am stat de 2 ore acolo la Cuvioasa, am ajuns seara, am stat frumos la rând, că îmi place întotdeauna, chiar dacă mulți îmi zice, părinte, dar poți să mergi în față sau așa, nu. Mă așez și eu la rând frumos cu toată lumea, pentru că în timpul ăla cât stau la rând, că pot să fie 50, 100 de oameni în față sau mai mulți, ai timp să te rogi. Iată, dragii mei, că ne vedem iarăși. O să încerc pe scurt să vă spun câteva lucruri, cu toate că știu că știți, dar vă mai reamintesc un pic despre Cuvioasa Parascheva de la Iași. Uitați, Cuvioasa noastră Parascheva, ocrotitoarea Moldovei și a întregii României. V-am mai vorbit și anul trecut, dacă o să căutați filmare chiar de un an în urmă, despre Cuvioasa Parascheva, despre câteva, spunem așa, minuni a Cuvioasei Parascheva. Și acum o să încerc, așa în câteva lucruri, pentru că e ziua ei acum în curând, să spun un pic din viața ei. Pentru cei care poate nu au apucat să o citească, nu știu. Cine-i Cuvioasa Parascheva? S-a născut în Epivata, undeva aproape de Constantinopol, într-o zonă. Se zice că avea părinți destul de bogați, adică înstăriți. Și-a primit o educație aleasă, crescută frumos, în credință, în respect. Și mai avea un frate care i-a plăcut mult învățătura, deci a trecut un pic pe la școli așa și tot așa crescut, credincios și bine, a apucat calea monahismului. Și mai târziu a ajuns episcop. Deci tot cu viață sfântă, fratele Cuvioasei Parascheva. Din călugărie au primit numele de Eftimie. Da, Cuviosul Eftimie, fratele Cuvioasei Parascheva. Iar Cuvioasa Parascheva, de mică acasă, mergea la biserică, se ruga, făcea milostenie. Și spune chiar odată când s-a dus la biserică și a auzit Evanghelia acolo, vorbind atât de frumos, cum spune acolo, de lepădarea, de toate cele lumești, după ce a ieșit din biserică, a întâlnit o fetiță săracă și o schimba hainele cu a ei. Hainele ei frumoase ale ei, cum era îmbrăcată din familie bună, le-o dat la fetița aceea și-o luat hainele ei cele sărăcăcioase. Și-au venit acasă și normal, au întrebat părinții, dar unde-s hainele? Păi le-am dat, chiar de erau și ei credincioși, totuși, măi, dar nu mai fă lucrul ăsta, totuși și tu nu ești una dintre cele sărace. O certat un pic. Dar următoarea duminică la fel și ori de câte ori ocazie avea, își schimba hainele cu fetițele sărace, le schimba și se îmbrăca ea în cele sărace. Mereu, adică o cultivat mila, dragostea asta față de ceilalți mai săraci. Și mergea cu drag la biserică, de tânără i s-a aprins, așa putem spune, dragostea asta față de Dumnezeu, față de tot ce ține de viața veșnică. Și atunci, zice, după ce au mai crescut un pic, cumva părinții le-au împărțit din avere. Și ei și fratelui ei, că aveau destul de multe. Ea ce-a făcut cu averea ei? O dat-o toată la săraci. Și doar cu câteva lucruri necesare, au plecat la Constantinopol. S-a dus, era să zicem, pe la 1100, cam așa ceva, prin secolul al XI-lea, cam perioada aceea o trăit ea. Și s-a dus la Constantinopol și s-a închinat pe acolo, pe la toate mănăstirile, au mai stat printr-o mănăstire un pic pe acolo, s-a nevoit un pic așa, adică cu toată dragostea, dar își dorea o viață mai mult decât atât, că în perioada aceea Constantinopol era vestit, să zicem, era capitala Bizanțului, era așa, își dorea ceva mai mult, mai, să zicem, mai puznicesc. Și-o plecat de acolo, chiar la vârsta de 20 de ani, o plecat la Ierusalim, la locurile sfinte. Și s-a dus acolo
s-a închinat la toate lucrurile sfinte acolo, s-a rugat și s-a retras undeva la o mănăstire din Maici, aproape de Iordan. Și acolo a început nevoință și ascultare. 5 ani de zile, nevoință zi de zi, noapte de noapte, rugăciuni, ascultare, smerenie, tot ce ținea de viața călugărească, a încercat tot ce e posibil. Adică s-a dăruit total lui Dumnezeu. Și pe la 25 de ani a avut o descoperire. I s-a arătat un înger și a spus că e timpul să întoarcă în patria ei, ca să-și lase trupul acolo. Și atunci s-a întors, a plecat înapoi spre Constantinopol. Și a venit în Constantinopol și, bineînțeles, prima dată s-a dus la mănăstirile de acolo a Maicii Domnului să se închine și a stat un pic la mănăstirea din Vlahernea Maicii Domnului, la acoperământul Maicii Domnului. A stat o perioadă acolo, s-a rugat, s-a liniștit și după aceea a pornit spre Epivata, spre locul ei de naștere. Și a venit ca o săracă și ca o străină acolo. Și s-a nevoit un pic acolo, era privită de toți, nimeni nu mai știa, nici nu mai spus și ea cine este, ca o străină și o săracă. În rugăciune, în smerenie, și s-a nevoit o perioadă acolo, nu putem spune perioadă lungă. În timp de un an de zile acolo s-a mai nevoit și a venit timpul, chiar de era tânără, să plece din lumea asta. Și a plecat la Domnul. Și a îngropat-o și pe ea ca pe orice străin, sărac, cum se zice, un loc ușor acolo în cimitir, un loc mai retras așa, ca o săracă, de cineva mai o îngropat-o unde se îngropau săraci. Ei, trecând o perioadă, s-a întâmplat pe corabie un naufragiu, ceva, un corăbier, să zicem, pe acolo, a murit pe corabie și l-au aruncat corăbierii mari, cum era obicei, mergeau înainte mult timp și să nu putrezească în corabie și la un timp marea l-a adus la uscat. Deja trupul lui a stat o perioadă acolo, mirosea, deja era împuțit, cum se spune. Și atunci cei care l-au găsit acolo l-au luat și l-au îngropat, cât mai aproape acolo și unii o găsit la locul ăla care era mai așa, mai departe, unde era îngropată și Cuvioasa Parascheva. Nici nu se mai știa de mormântul ei. Și când o să fac groapă, au dat de trupul ei întreg. Dar cei care l-au îngropat pe corăbăier nu știau ei prea multe, așa să spunem, de Dumnezeu, de așa. Și au pus trupul corăbăier arătuia de trupul ei. Deci cel care o săpat și l-a îngropat îl chema Gheorghe. Noaptea a văzut o împărăteasă frumoasă, așa tânără, pe un scaun așa împărătesc, în slavă mare. Și a venit un înger la el și i-a spus, și Dumnezeu a slăvit-o pe Cuvioasa Parascheva, o vezi în ce slavă este aici în cer. Și de ce ai îngropat trupul cel rău, mirositor și a omului aceluia care a dus o viață mai necurată, să spunem, nu a fost aproape de Dumnezeu și trupul lui miroase alături de Sfintele Moaște ale Cuvioasei, care au mireasmă, care are trupul întreg, care s-au nevoit. Și te duci repede să discropi de acolo moaștele ei. Ei, prima zi omul nu a băgat în seamă, a avut a doua oară lucrul ăsta și în același timp s-a mai arătat la o femeie evlavioasă. Și s-a repetat lucrul ăsta de 3 ori și la femeia aceea evlavioasă și i-a spus, și stând de vorbă cu Gheorghe ăsta, măi, zice, și mie mi s-a arătat așa, a zis ca să spunem la episcop. Și atunci s-a dus, s-a spus la episcop, a venit o săpat și a găsit trupul ei acolo întreg, frumos, mirositor, și așa, cu mireazmă, cu așa, și l-a dezgropat cu cinste și s-a făcut undeva acolo, zice, o biserică, în cinstea ei. Și după aceea, în timp așa, moaștele ei tot au perindat în mai multe locuri. Au fost războaie, au fost și mai multe locuri, când într-o parte, când în alta, ce la un moment dat au ajuns în Târnova, univa, unde acolo a stat o perioadă mai lungă, de vreo 160 de ani. După aceea, iară război, iară greutăți prin ce trecea lumea atunci
și mai târziu a ajuns la Constantinopol, la Patriarhia de Constantinopol. Și era în perioada aceea când deja turcii mai târziu ocupase Constantinopolul, era într-o situație mai grea, Patriarhia de Constantinopol. Și atunci era domnitor al Moldovei Vasile Lupu, unul din binecredincioșii domnitori, că am avut mulți înainte, oameni cu credință de Dumnezeu, care îi durea pentru țară, pentru oameni, făceau biserici, căutau să aducă sfinții moaște ca să ocrotească țara, deci chiar li păsa de țara noastră. Și auzind el probleme la Constantinopol, având legătură cu Patriarhia de acolo, i-a ajutat să-și plătească datoriile la turci, care erau foarte mari, de sute de pungi de galbeni. Și i-a ajutat și le-a achitat datoriile. Și atunci patriarhul de atunci a vroiat, eu ce pot să dăruiesc în loc? Păi zice, ce să ne dăruiești? Ceva duhovnicesc dacă se poate. Sfinte moaște. Zice, uite, avem moaștele Sfintei Cuvioase Parascheva, dacă vrei să le dăruim. Cum să nu? Și atunci o trebuie să mai dea din nou, iară sute de pungi de galbeni, turcilor, ca să dea voie să transporte moaștele Cuvioase Parascheva, că înainte era o lege la turci. Mort care o decum mai mult de 3 zile, n-avea voie să fie transportată într-o parte în alta. Și atunci au plătit bani grei de aur, cum se zice la turci, ca să schimbi legea asta sultanul și să poată fi transportate moaștele Cuvioase Parascheva în Moldova. Și în felul ăsta au fost aduse, cum se spune, așa au rânduit Dumnezeu, chiar cu suită de asta turcească, moaștele, în afară de preoți creștini care le aduceau, au fost suită turcească, ca să asigure paza, să treacă cu bine până la noi. Și unde le-a întâmpinat Vasile Lupu cu episcop, mitropolitul timpului aceluia, și-au adus moaștele la noi. Uite așa și-o dori Cuvioasa Parascheva să ajungă la noi, la Iași, unde o avem o crotitoare cu toții. Chiar anul ăsta, când am ajuns în țară, am ajuns și eu, am stat de 2 ore acolo la Cuvioasa, am ajuns seara, am stat frumos la rând, când place întotdeauna, chiar dacă mulți îmi zice, părinte, dar poți să mergi în față sau așa, nu. Mă așez și eu la rând frumos cu toată lumea, pentru că în timpul ăla cât stau la rând, că pot să fie 50, 100 de oameni în față sau mai mulți, ai timp să te rogi. Întotdeauna caut, adică să am timpul ăla, că e un sfert de oră, că e jumătate de oră, că e o oră. Timpul ăla până ajung la raclă, pot să stau de vorbă cu Cuvioasa. Că știți că acolo nu pot sta mult, că sunt atâția oameni în spate. Dar până acolo ai tot timpul să te rogi. Să stai de vorbă cu Cuvioasa, să-i mulțumești Cuvioasei, să-i ceri ajutorul. Și așa am stat și eu seara, după aia a doua zi dimineață m-am dus din nou la liturghie acolo, am stat frumos la Sfânta Liturghie, am stat, bineînțeles, la rând, m-am închinat iară, m-am bucurat, cum se spune, de darul Cuvioasei Parascheva acolo, de mila ei, de rugăciunile ei. Da, și încerc întotdeauna când ajung în țară să ajung la Cuvioasa, să-i mulțumesc. Când am mai intrat acum în amănunte, cei care vreți căutați filmarea de anul trecut despre Cuvioasa Parascheva, despre minunile care le-au făcut la noi aici și la bisericuța noastră, darurile ei care le-au făcut aici, că avem aici la noi și veșmântul care au fost îmbrăcate moaștele ei care de acolo, avem și o pernuță de acolo, de la Cuvioasa, de la Iași. Deci avem daruri de la Cuvioasa Parascheva și de asta nu mai intru în minunile care le-au făcut cu noi aici. De aceea toți care vreți să vă duceți cu drag la Cuvioasa, că ajută mult. Multe minuni se fac acolo. E o crotitoare a tuturor. De asta am putea spune că e locul cel mai mare de pelerinaj. Se duc și peste 100.000 de oameni acolo la ziua ei, în zilele cele, la închinare, așa, adică foarte multă lume se duc, stau la rând acolo, nu contează, și 10 ore, și 15, stau cu drag oamenii și întărește și Cuvioasa să reziste, să ajungă la rând acolo, cumva să o salute, cum se spune, de ziua ei. De aceea, care puteți, duceți-vă cu drag așa la Cuvioasa, că o să vă răsplătească și ea la fel cu drag.
să ne ajute Maica Domnului și cuvioasa Parascheva și să mijlocească pentru noi la bunul Dumnezeu totdeauna. Doamne ajută! Amin. Cuvioasa noastră Parascheva.